Mina Nașat are 30 de ani și a făcut facultatea de turism la Cairo. Ca să fie un ghid de ispravă, a învățat, pe lângă istoria Egiptului, și câteva limbi străine, mai întâi italiana și germana, apoi și româna, care i-a devenit cea mai dragă. A fost ghidul la mii de români, asta pentru că și Egiptul s-a transformat în ultimii ani într-o destinație extrem de atractivă pentru concetățenii noștri. Chiar am făcut niște cursuri în limba română cu o profesoară româncă și încă o dată o salut acum, care este stabilită în Hurghada, care chiar a fost super ok cu mine când am învățat cu ea și după care am terminat toată gramatica, bineînțeles, să știu să scriu și să citesc. După care am învățat singur câteva lucruri și câteva cuvinte pe care nu le poți găsi în cărți. Trebuie prin vorbă, trebuie prin oameni. Mina vorbea corect limba română fără să fi venit vreodată în țara noastră, de curând și-a îndeplinit însă acest vis. A vizitat mai multe orașe și locuri la invitația turiștilor cu care s-a împrietenit în Egipt și a mâncat o mulțime de preparate despre care abia acum a aflat că există. Sarmale, bineînțeles, porcul, am mâncat porcul, dar am voie, placinte, cu mere, și placinte tot cu mieră, cu brânză, la Maramureș și bulz, da, cu mamalega și bulzul cu smântână și cu cașcaval, bineînțeles, am mâncat mai multe feluri de brânză. Egipteanul a spus că s-a simțit la București ca la Cairo, că a fost impresionat de vizita la castelul lui Vlad Țepeș și că românii se par din cale afară de prietenoși. Evident, a promis că va reveni în țara noastră ori de câte ori va avea ocazia. Aceasta a fost de-abia prima dintr-un lung șir de vizite în România sa dragă. Mi se pare foarte, foarte interesant ca istoria, ca natura, mai ales mi-a plăcut natura foarte mult aici. Mai ales Verdeață, mai ales și Verdeața aia care este lângă Bran sau lângă Brașov, unde sunt castelele și unde este castelul lui Dracula sau Vlad Țepeș.